După ce am realizat fața albă, trebuie să punem muchile de mijloc, adică acestea. Uitați, căutăm în stratul de sus muchii care să nu conțină culoarea galbenă, pardon. Am găsit roșu cu verde, îl ducem la culoarea roșie și verde este în partea dreaptă, așa că trebuie să punem partea asta în partea dreaptă, așa că dăm în stânga și facem sus, stânga, jos, dreapta, mutăm cubul și ridicăm și îl coborâm. Muchii a venit. Uitați, roșu cu albastru trebuie pus în stânga, așa că facem dreapta, sus, dreapta, înapoi și punem. A venit. Bun. Albastru cu portocaliu trebuie pus în stânga. Dăm în dreapta, sus, dreapta, jos, stânga și vine. Și mai avem doar o piesă care este aici. Iar pentru a ridica, trebuie să punem pe fața verde, să facem mutarea aceasta. Vedeți? Ce simplu. Ea a venit înapoi, o punem pe centrul verde și trebuie pus în stânga, așa că dăm în dreapta și facem aceeași mutare. Bun, am realizat și muchile de mijloc. Voi reveni în următorul episod cu următorul pas.